Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Free Fire. Adică la un nou episod, că este primul. S-a dat start în meci. Am filmat mai înainte, adică acum vreo 5 zile un episod și mi s-a, cum să spun, nu mi se dădea start și m-am hotărât să ies, să șterg și să fac alta. Sunt cu fratele meu lângă mine, dar joc doar la solo, să arătai. Nu știu, se joacă fiecare, nu știu, în urechi. Dar doar la care o fac. Și să nu uitați când la solo. Să mor. Fuck. Și avem aici ceva arme. Nu știu ce era ăla, sincer nu prea pricep la pușcă, la pistoale și la de-astea arme. Casca de level 1, dar nu e așa bună, dar bine. Trebuie să-l omorâm pe ăla pentru că și luăm scarul. Bine, mă pricep la armele pe care le știu. Dar la unele chiar nu mă pricep. Bine, ați văzut că mi-am dat kill ăla. Bine, acum eu și de rang, cred că doar în bronz, doar acum 2 zile nu se arată Free Fire. M-am gândit să fac episod, poate vă place și mai fac serie dacă vă plac episoadele de Free Fire. Să vezi ce dau la ăla în gură. Îl bate să cacă pe el. Dacă aș găsi ceva caraș acolo. Am încercat să mergem mai repede. Adres, tragi în mine, porcule. Tragi în mine, n-am tras în tine. Te tragi în mine, porcule, unde? Unde-i porcul? Bă, dar văd pe hartă, de aici nu văd. Unde-i, bă, porculeanu? Dacă se închide filmarea, înseamnă că... Bă, dar nu-l văd, bă, de... Fac, uite-l-ai. Nu vezi. Asta trage mai bine ca starul. Ok. Famasul nu e așa bun, adică... Bine, e bun în unele situații, dar... Am crezut că statul o să dea. Avem un shotgun, dar nu vreau să schimb cu nimic. Să mașină și dăm bătaie să mai căutăm să facem kill-uri. Am 2 kill-uri deja. Când am venit undeva, am crezut că drumul-i zid. Fuck. Are puțin lag, stai rupete lag. Ok.
Să vedem chiar mi avea ăsta. UMP-ul. Ai, destul de bun UMP-ul. Trei kill-uri deja, ce puțin. Trebuie să dau boia pe meci. Știu foarte multe, că da, știu câteva lucruri despre Free Fire. Vreau să spun că am mai avut și înainte Free Fire și eu nu o să mai merg cu jeep-ul ăsta pentru că are puțin laghi, puțin mai mult. Să merg așa. Am făcut bine, am găsit multe scaune de astea și gen am făcut poze, așa, stăteam așa și făceam screenshot-uri. Dar nu mai fac pentru că am prea multe. Mi ocupă din spațiu. Asta nu merge cu anul ăsta, poate este mai bun. Am spus dacă mă scoate în filmare, oricum o să-l postez pentru că nu știu, n-am adus Free Fire și vreau să se vadă pe YouTube ce postez. N-are laghi așa mult, dar are puțin. Mă plimb pe aici pe hartă cu mașinuța. Să mai găsesc să le dau kill-uri. Am aproape full viață. Am spus dacă se închide filmarea este din cauza că jocul are prea multe memorie între. Nu știu ce s-a întâmplat, dar am crezut că am luat Kalashnikov. Bă, fac bine, bă, că vin și eu în zonă, acum foarte deștept să mor dacă nu. Mai am 19 live-uri. Ok. Bun, deci a apărut o problemă. S-a învârtit ecranul. Am învârtit, ok. Știi ce mi se întâmplă mie la ecran? Când scuturi telefonul sau ceva, mi se învârte imaginea, că așa se întâmplă la toți. Fac. Unde tragi, băi? Băi, nemercule. Nemercule. Dar de unde trage? Că aud, da. Îl aud, dar nu văd. Mai este 15 live-uri. Bă, dar nu văd. Ce ciudă mie. Oricum nu mai ajung. Deci de acolo îmi dădea Britania. De acolo îmi dădea Hitler. Uite-l pe copii. Copilul ăsta. De ce cu copilul ăsta? Mi-a luat ăsta, era sigur. Eram sigur. Să dăm back. Bun, și cam atât a fost și cu acest episod. Am aplicat aici, am filmat 10 minute. 10 minute ține un match. Bine, cât am murit eu. Și
Cam atât a fost. Dacă mai vreți episoade cu Free Fire, lăsați în comentarii. Pa, pa!